tuturor! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube! Am venit și eu cu un vlog în perioada asta frumoasă a sărbătorilor, perioada Crăciunului. Cu ocazia aceasta vă și urez un Crăciun fericit și sărbători minunate alături de cei dragi. Vreau să vă fac două clipulețe. Intenționez să am acest clip legat de cadouri și încă un clip legat de cum ne vom pregăti noi pentru Crăciun. Să nu treacă toate sărbătorile astea neobservate pe canalul meu. V-am spus că voi fi prezentă abia de anul viitor, pentru că se întâmplă unele lucruri în viața mea, dar parcă n-aș fi vrut să treacă așa perioada asta neobservată și să nu mai fac apariție absolut deloc. Aș vrea totuși să ne mai vedem un pic și să nu uităm unii de alții, nici eu de voi, pentru că trebuie să vă aduc clipuri, și nici voi de mine, bineînțeles, pentru că trebuie să mă vedeți. Vreau să facem astăzi un clip în care vă voi arăta ce am gândit eu pentru cadouri, pentru Moș Nicolae, pentru Aian, bineînțeles, și pentru Crăciun, câte ceva pentru fiecare. Pentru Crăciun voi face vlogul din mai multe bucățele, pentru că încă nu am cumpărat cadouri pentru toată lumea și voi filma de fiecare dată când voi mai adăuga câte ceva și voi lipi în acest vlog. Momentan tot ce am cumpărat am pus pe aici pe lângă mine și vă voi prezenta imediat în cele ce urmează. Începem înainte de toate cu Moș Nicolae. Moș Nicolae, adică plăsuța ce am cumpărat lui Aian, cadouașele, și urmează să le primească. Foarte urât ne joacă lumina feste și nu înțeleg de ce. Da, în fine. Începem cu primul cadou, ceva ce pe el îl pasionează extraordinar de mult. Cea mai mare pasiune a lui sunt puzzle-urile și nu pot să fiu decât mândră de acest lucru. Avem aici 6 puzzle-uri în această cutie pentru vârsta de 2 ani. Sunt cu piese mari, a câte 4 bucăți pe un puzzle. Lui plac la nebunia asta și sunt cu animale din pădure, anume veverițe, arici, șoricei și așa mai departe. O să fie foarte încântat, sunt convinsă de asta, pentru că el e nebunit după puzzle-uri, după cum vă spuneam. I-am luat din categoria Sem Pompierul, pentru că îi plac pompierii foarte, foarte mult. I-am luat acest elicopter de la Pompierul Sem, varianta cu roșu, mai este și celălalt cu galben, dar i-am luat pe ăsta. Și i-am mai luat și, vai ce urât în joacă feste, lumina. Și varianta de mașinuță de pompieri. Aceste două jucării intenționez să îi le dăm de Moș Nicolae, împreună cu puzzle-uri și cu următoarele ce le veți vedea. Mai nou are pasiune foarte, foarte mare pentru Spider-Man. Spider-Man, Mickey Mouse, Pompierul Sam, ăștia sunt și dinozaurii, ăștia sunt centrul lui de interes acum. Paw Patrol, să mai de Paw Patrol, da? I-am luat o cană, așa, cu pai și cu Spider-Man. Bine, este Marvel, dar este Spider-Man în viziunea lui, adică e tot același lucru. Este o cană banală în care poate să-și bea diverse chestii, apă, lapte, suc și așa mai departe. Și sigur va fi încântat de ea și o să o aprecieze. I-am luat un Moș Crăciun, pentru că încă îi cântă lui Moș Crăciun, este deja, eu acum când încep să filmez pentru voi, este luna noiembrie. Am cumpărat de acum cadourile pentru că, după cum știți, cu pandemia va fi și nebunie în magazine și multe se vor închide și așa că prefer să cumpăr dinainte, să fiu pregătită. Oricum eu sunt o persoană organizată. Acest Moș Crăciun nu este un simplu Moș Crăciun. Nu doar este plin cu bomboane, ceea ce îl va face pe el foarte, foarte fericit, dar, dacă vedeți aici în spate, opala, ia vedem, scrie Money Back. Pe aici, pe acest spațiu, această găurică, putem să punem bani aici, să facem gen pușculiță. Putem să punem bani înapoi până se umple Moș Crăciun. Poate să o folosească pe post de pușculiță după ce va termina de mâncat bomboanele. Iar aici are așa dopul acela, ca la o pușculiță normală. Îmi place maximum chestia cu money back, am observat-o abia după ce l-am cumpărat și nu poate decât să mă facă foarte fericită. Deci de Moș Nicolae va primi și acest lucru. Niște șosete clofase, cum place mie să le zic, cu Spider-Man. Așa, 2 perechi. Știu, este banal, dar eu când eram un copil primeam șosete cu diverse personaje din desene animate ce eu le iubeam și eram foarte fericită, iar acestea sunt foarte soft și cu siguranță va avea nevoie, sunt cu bulinuțe din ala pe talpă și va avea nevoie de ele prin casă și va fi și foarte fericit. I-am cumpărat, are copilul
Dar știu că lucrurile mici contează și așa că i-am pus deoparte și două el va fi cu siguranță foarte surprins să le primească de Moș Nicolae, va fi foarte fericit, el se bucură la absolut orice când primește. I-am cumpărat de asemenea două periuțe de dinți din bambus, sunt foarte mișto, am și desfăcut să mă uit la ele, sunt din gama Bio, am găsit la un magazin și nu pot să mai desfac că sunt sigilate și nu. Mi-a plăcut extraordinar de mult și am vrut să-i cumpăr pentru că eu îi schimb frecvent periuța de dinți și lui și place foarte mult să se spele pe dinți și i-am la periuțele astea și cu siguranță se va bucura de ele foarte mult. Din categoria, stați că nu din categoria dulciuri, din categoria jucării am mai luat acest mini glob cu Moș Crăciun. Nu știu, vedeți? Da. Este un Moș Crăciun și când dăm așa, vine zăpada. Foarte frumos este, cu detalii cu moșul pe laterale. O să-i facă plăcere să se joace cu el, sunt convinsă de asta. Plus de asta e așa în spiritul sărbătorilor. Și din categoria dulciuri am luat această tabletă de ciocolată de la Kinder. Este o tablețică metalică. Este ca un portofelaș metalic. Doamne, îmi cer scuze pentru cum mă vedeți. Am ring light-ul pornit și nu știu de ce tot face așa luminozitatea. Da. Mi-a plăcut foarte mult ideea asta de cutie metalică și poate păstra în ea diverse lucruri, cum ar fi culorile de desenat și așa mai departe. I-am luat din gama Kit Kat, categoria asta cu Moș Crăciun. Și încă un lucru pe care l-am luat, acest Paw Patrol, care atunci când apeși pe butonul din laterală, uite aici, se deschide și are înăuntru o bomboană Chupa Chups. Deci fericirea copiilor ce poate fi mai mare decât cadourile de genul acesta. Și astea sunt cadourile lui de Moș Nicolae. Am decis să le arăt primele pentru că facem așa, ierarhia lucrurilor. Și atunci, eu urmează să le împachetez frumos pe fiecare în hârtie. Probabil o să inserez câteva cadre și cu aceste pachetele după ce vor fi gata făcute și de asta am vrut deja să filmez, să aveți un ansamblu cu ceea ce voi pregăti pentru el și pentru toată lumea. Bun, ca și decorațiuni de Crăciun le-am cumpărat pentru mine acasă în România. Au fost aceste trenulețe, adică nu sunt doar trenulețe, stați că am usat niciun tren. Acest trenuleț, uitați-vă și voi cât e de adorabil, este metalic, îmi place excelent de mult, deci extraordinar de mult, excelent, este excelent, îmi place extraordinar de mult, cu un trenuleț care cară niște brazi și ce acolo, un om de zăpadă, îmi place foarte mult. Și această sanie cu rengi și cu Moș Crăciun, la fel, este ușor metalică, îmi place extraordinar de mult. Ce dracu am, nu știu ce am, n-am mai filmat de mult și am emoții și mă bâlbâi și îmi cer scuze. Da, îmi plac foarte mult astea, sunt niște decorațiuni foarte, foarte frumoase și au fost foarte accesibile și nu vreau să le desfac, le voi pune direct în bagaj să le am pentru România anul viitor, când Ryan deja va fi ușor mai mare și va înțelege mult mai bine lucrurile. Pentru că acum le va lua și se va juca cu ele, să le pun în locuri separate. Se va juca cu ele și probabil le va strica. Nu știu cu ce să mai încep. Mi-am făcut și mie un cadou. Mi-am pus aici aceste ciocate extraordinare, excelente și superbe. Ia uitați-vă ce vârf minunat au. Și ce top frumos au, mie îmi plac maximum, deci mi-au plăcut din toată inima și îmi vin pe picior foarte bine și de aceea le-am și luat. Ia, le vedeți? Le vedem, da. Le-am luat din Tiki Max, prețul lor de magazin fiind de, focusăm și noi un pic, de 200 de euro, îmi cer scuze pentru manicură, dar nu, mi-am făcut-o că n-am avut timp. De 200 de euro, eu am dat pe ele 60 de euro și era păcat să le las acolo. Plus că vin foarte bine și îmi plac foarte, foarte mult. Asta este cadoul meu pentru mine de Moș Crăciun, pe lângă altele, da? Așa. Trecem la cadourile de Crăciun și începem cu sora mea. Sora mea are deja cadoul ăla de mine. Este o pereche de ghete, nu-s ghete, sunt niște botine sanda. Sunt superbe. Încep prin a vă spune că sunt divine. Mi le-am dorit și eu foarte mult, dar din păcate am găsit doar o pereche. Le-am găsit în Tiki Max. Eu le aveam de foarte mult timp puse la favorite pe Zalando, dar nu scade prețul la absolut deloc. Numai maximum cât a scăzut a fost la 180 de euro. Și nu am vrut să dau, nu m-am încumetat, de la 280 ceva de genul.
Sunt din piele naturală, sunt negre și sunt de o frumusețe maximă și merg la foarte multe ținute din punctul meu de vedere. Și arată așa. Deci arată așa. Oh my god. Oh my god, știu, sunt divinisime. Le ador, sunt favoritele mele. Ia uitați-vă și cât de frumoase sunt. Da. Și aici în față o scobitură așa pe picior. Ia să pun mâna aici să vedeți. Și sunt dintr-o piele naturală extraordinar de moale și de fină. Asta va fi cadoul, o parte din cadoul de Crăciun al surorii mele, adică că i-am mai luat câteva mici detalii pe lângă, opala, văd că una e găscriată un pic. Deci am luat astea, i-am mai luat, scuzați-mă că mă tot răsovăresc aici, dar trebuie să vă arăt fiecare chestie în parte și sunt toate puse la grămadă, mă enervează mult când le pun la grămadă, dar n-am ce facem. I-am luat acest parfumel, are aici o chestiuță așa, acest parfumel care, mamă, miroase divin, eu l-am desfăcut deja, pe ăsta nu vine să-l desfac sau? Hai că-l desfacem. E sigilat, boss, și nu pot să-l desfac, da. Am desfăcut mostra și m-am uitat, scrie că este apă de parfum, vine cu un trandafir așa aici la gât, cum ar veni, este pe bază de rolon. Și este pentru zonele acestea, unde ți dai pur și simplu să te reîmprospătezi un pic. Miroase excelent de bine, are 10 ml, este o variantă de cadou, spune foarte, foarte mișto, pentru că miroase absolut divin, fiind și apă de parfum, este de o calitate foarte bună din punctul meu de vedere. Și mă tot răsovălesc și îmi cer scuze pentru asta, dar trebuie să vă arăt tot. I-am luat această, nu e sare de baie, este un praf de baie cu grefe și cu cuișoare, mamă cât de bine miroase. Este varianta de iarnă, dar nu doar asta m-a atras, ci faptul că are glitter în interior și apa rămâne, și sidef, apa rămâne așa ușor sidefată după ce îi pui asta. Eu sunt nebunită cu chestiile de baie și ea are cadă și după ce o să nască cu siguranță o să se bucure de aceste chestii. I-am luat de asemenea bombe de baie cu aromă din asta de miros, din asta de, cum le spune, ediție limitată, cu flori de cireș japonez. Cum le spunea? Am lapsus, doamne, nu mai știu cum le zicea, că pe aici nu văd să scrie. Sakura. Uite așa. Astea roz. Sunt 2, 4, 5 biluțe din alea de baie. Foarte mișto. I-am mai luat această minunăție de ramă pe care am vrut să iau și lui Aian, dar nu am găsit decât de fetițe. Așa. Are și prețul de 2 euro pentru că am luat-o din Teddy pe asta. Trebuie să îl scot de aici, să nu îl vadă. Bine, acum dacă va vedea vlogul, va vedea și cât costă, dar trecem peste. Opala. Stați că scot prețul să vă și arăt exact cum este modelul ăla. Da. Avea o baghetă acolo sub ea, uitați-vă și voi ce drăgălașă este pentru nepoțica mea ce va veni pe lume și vreau să îi pun acolo o pozică și să o pună pe nopțiura bebelușei. Așa. I-am luat această adorabilă felicitare, adică nu i-am luat musa ei pe asta, am luat mai multe, dar varianta asta am ales-o ei. E un globuleț acolo și sunt niște bucățele de glitter băgate în el. Sunt 3D așa, vedeți? Foarte mișto, se plimbă glitter în ele. Foarte, foarte frumoasă. Îmi place foarte mult. Scrie Merry Christmas aici. Ia, se vede, se vede. Bun, iar pentru Bebelina i-am luat foarte multe lucruri, dar ceea ce mi-a ajuns recent, coletul ăsta, de la Converse, niște seturi adorabile. Unde ești? Cu papucei, cu body și cu căciuliță. I-am luat așa și am luat și așa pe alb. Îmi plac foarte tare, la fel vor merge ca și cadouri pentru sora mea, Bebelina, pe acolo. Pentru cumnatul meu încă nu am fost astăzi, voi merge să cumpăr și veți vedea și voi, dar voi insera ulterior imaginile. Pentru prietena mea, bună, Mihaela, am luat acest set de baie și de îngrijire. Este un set ce conține 5 chestii. Body and Bath cu jasmin, bergamon și drajamez. Conține așa, gel de duș, bubble bath și body lotion, loțiune de corp, plus 3 trandafiri din săpun pe care îi poate adăuga în apă. Deci arată extraordinar de bine cutiuța și îmi place foarte mult. Eu zic că este excelentă pentru un cadou. Și va merge asta la ea împreună cu o cutie de bomboane. Încă nu m-am decis cu care, cred că cu această cutie de bomboane.
Așa, asta va merge la prietena mea, Mihaela, de Crăciun. Iar pentru fetița ei va avea și ziua de naștere în luna decembrie și ne-am gândit să-i cumpărăm o păpușă, ce mai potrivit pentru o fată decât o păpușă. Este și colegă cu aia Nakita și i-am luat un bebeluș care are mai multe funcții. Zice mai multe chestii, face, râde, plânge și așa mai departe. Așa arată ea, este foarte înaltă, are, nu știu câți centimetri are, dar e foarte înaltă, adică consider că este destul de potrivită pentru ea. Nu știu unde scrie câți centimetri are, habar n-am. Poate găsesc pe undeva, dar momentan nu văd și nici nu mă străfă prea tare. Și am mai luat, pentru că și ea este pasionată de puzzle-uri, cum este și Ayan, dar i-am luat deja alt nivel. I-am luat, aici scrie de la 4 ani, doar că ea face 3 ani, dar Mihaela se ocupă destul de mult de ea și așa că sunt foarte potrivite. Niște puzzle-uri educative și interactive, unde învață să numere până la 30. Uite așa, arată aici câte flori, câte animale și așa mai departe. Uite așa arată ele și cu siguranță o să o ajute când va învăța să numere și va fi foarte încântată. Eu sunt aproape sigură de lucrul acesta. Și am luat și un calendar advent. Doamne, mă tot tufoiesc aici, dar trebuie să le adun pe toate. Cu ciocolățele. Mihaela, prietena mea, nu prea îi dă dulce, așa că n-am insistat foarte mult pe partea de dulciuri. Consider că acest calendar advent este suficient de dulce pentru micuță. Și de asemenea am luat această felicitare, da, cum să uităm, care este absolut adorabilă și la fel se mișcă glitterul prin ea și se plimbă și tra-la-la cu fluturaș și scrie Happy Birthday to you și are acolo o pietricică, vedeți cât e de adorabil? Da. Bun, astea sunt pentru prietena mea Mihaela. Pentru Ayan, pentru Moș Crăciun, i-am luat 80% din cadou, nu știu dacă îi vom mai lua ceva, tatăl se zice să-i mai luăm, dar vom vedea. I-am luat acest set, tot de la Tiki Max. Este un set cu o geacă de primăvară, ce vine acompaniată de o pereche de pantaloni, a fost un set. Așa. Și o bluză. Așa, deci sunt legate aici cumva și cu etichetele între ele și nu vreau să le desfac. Le așez înapoi, da. Am vrut să aibă și un set de îmbrăcăminte sau ceva de îmbrăcat, un articol vestimentar, chiar dacă este Moș Crăciun, pentru că Ayan se bucură. Cât e de micuț, el știe și se bucură. Nu mai are rost să vă spun prețurile, pentru că nu are rost. Sunt cadouri și atunci nu are niciun sens. I-am luat acest set cu un tir care duce, era cu poliție, cu ambulanță, erau mai multe variante, uite așa erau variantele, dar eu am preferat să-i iau pe ăsta cu poliția pentru că nu îl are. Și are un elicopter de poliție, o mașină de poliție și un tir ce conduce mașina de poliție. De asemenea are și aceste jaloane și așa mai departe. Cu siguranță va fi destul de interactiv pentru el și foarte bucuros. Varianta dulciuri va avea acest mega ou, opala, acest ou mare de la Ferrero Rocher. Va avea foarte multe dulciuri, veți vedea, dar nu, ce să facem. De la Kinder, această variantă cu dulciuri. Doamne, ce ură se vede. Va mai avea aceste ouțe Kinder, așa de la Moș Crăciun, un sac de ouțe Kinder. Și pentru Ayan cred că atâtea am luat de Moș Crăciun, cel puțin momentan. Aceste șosețele de la Reebok, astea le-am luat pentru acum, mi le voi da acum în picioare, nu de Moș Crăciun. Unde le pun, le pun aici. Da, cred că este suficient pentru Ayan, cred că atâtea am luat lui Ayan. Am două prietene cu doi bebeluși și le-am cumpărat câte un set. Stați să rup aici prețurile pentru că nu are sens să se vadă prețurile, că nu-i frumos. Stați așa, că nu vreau să se vadă pe cameră, ele în șurbele vlogurile și nu e ok. Am luat așa, un set, un training de fapt, cu bluză și pantaloni, unul cu steluțe și unul așa. Mi-a plăcut foarte mult, mi se pare adorabile și zic că e un gest destul de drăguț. Pentru ambele prietene am luat câte un set de genul acesta și câte o ciocolățică Milka. Așa, asta e la prietenele mele. Am aici bomboane, am așa, am așa, am așa de la Linz.
Astea sunt bomboane ce le am pentru mama mea și soacra, lui sora mea. Urmează să le cumpăr și lor niște cadouri, încă nu știu exact ce, dar vom vedea. Aici sunt lucruri pe care mi le-am luat mie recent. Mi-am luat... și uite ce bikini frumos, bikini, chiloței de plajă, 3-6 luni, am găsit pentru fetița lui sora mea. Doamne, mor și leșina. Deci tot aici la cadourile ei merg. Mi-am luat niște ciorapi din ăștia pentru moi, au așa linia acolo ce îmi plac mie foarte tare. Mi-am luat un album foto absolut delicios și frumos și adorabil, în care vreau să mai pun niște fotografii cu Aian, cel puțin cu pozele din acest Crăciun, vreau să le pun aici. Mi-am luat o bluză de la Zara, tot din tipul Max, că m-am cu e așa flu-flu, mai am în genul acesta, cred că ați mai văzut la mine pe canal, eu sunt înnebunită cu acest tip de bluze. Mi-am luat am găsit un sutien foarte drăgălaș, trebuie neapărat să vi-l arăt, are niște detalii, niște motive foarte, foarte frumoase. Este de la Skinny, dar nu am dat 40 de euro pe el cât are prețul, l-am luat din Tiki Max și am dat mult mai puțin pe el și îmi place extraordinar de tare. În rest, na, șosețele, chestii ce nu am sens să vi le arăt, vreau să vă mai arăt un singur lucru. Aceste felicitări pe care le-am mai luat o 3D. Asta, cerculețul acesta este metalic. Este așa ca și cum ar bate cineva la ușă și ar apăsa pe clinchețelul acela. Și un brăduț, Doamne, cât e de adorabil, la fel unde îi se mișcă glitterul în el. Tararam, coboară, urcă și așa mai departe. Astea sunt pentru pus acolo la fiecare. Momentan astea sunt cadourile. Revin să vă mai arăt exact ce și cum voi mai lua sau am mai luat. Și am revenit cu cadoul pentru Iasmin și Adelin pentru Crăciun, dar nu vi-l arăt direct, vă arăt exact coletul, pentru că mi-a venit coletul. Pe mine nu o să mă vedeți foarte bine și nici nu trebuie, pentru că nu eu sunt cea care contează. Ia uitați-vă cât un colet am mai zis, am mai cutia de zici că am comandat 30 de parfumuri. Le-am luat de pe Notino, nu este o reclamă sau ceva, dar aici am găsit o variantă. Voi pe mine nu mă vedeți că eu v-am zis și mă repet, nu sunt important acum. Am găsit o variantă de parfumuri de la Jimmy Choo, parcă le-am luat în final, că îmi plăceau unele de la Iup și de la Jimmy Choo și m-am decis la cele de la Jimmy Choo să le aleg varianta Blue, nu știu cum, le vedeți imediat. Era un parfum de 100 de ml, 130 de euro la Müller și am preferat să le comand online pentru că am găsit varianta tot de 100 de ml acompaniată de un set și la un preț mult mai bun ca și set, având în vedere și gramajul și tot. Și le-am luat online, așa că haideți să desfacem împreună imensitatea asta de cutie. Așa deschid eu cutia de la mașină. Wow! Ce-am pe aici? Știu sigur că o să am niște mostre înăuntru, pentru că încă de când am plasat comanda am văzut lucrul ăsta. E plin de hârtii, Doamne! Ia uitați-vă și voi ce e aici. Da, haideți să începem cu mostrele. Am așa de la My Way și... E o mostră, dar e ceva de genul, uite așa, o chestiuță. Asta e un voucher. Da. Un voucher. Mama mea, nu pot să cred. Vai, câtă hârtie, Doamne! Încă o tonă de hârtie, deci incredibil. Ia uitați-vă și voi. Câtă hârtioaie, ce e? O avea ceva aici înăuntru, nu cred, da? E pachetat individual, ia să vedem. Am bifat acolo să plătesc un euro în plus pentru ceva. Și cred că aici e acel ceva. Nu să vedem, da. Oh, da, aici sunt mostrele, oh, da. Ia să vedem și noi. Uite, de la Dior, pentru bărbat, Dior Intensive. Mă uit în partea cealaltă pentru că am obișnuința să mă uit acolo. Dioptria camerei este aici. Calvin Klein Euphoria, favoritul meu pe care îl și am. Crazy Rich, Novelista, apă de parfum. Nu știu, n-am auzit de el, dar o să-l testez. Tot de la Novelista, apă de parfum. Blue Fortune și ăsta este Crazy Rich. Ia să vedem aici. De ce sunt astea de damă sau de bărbat?
Dacă nu cunosc brandul, nici nu știu. Ar trebui să scrie for her, for him, dar nu scrie. Ha? Mă documentez ulterior. Super tare. Așa. Și aici avem cadourile. Am luat ambele variante identice, cu toate că nu fac asta de regulă, dar mi-a plăcut extraordinar de mult cum miroase și a fost, vai, o dragoste la prima vedere și am zis că trebuie să-l aibă amândoi. Deci așa bine miroase încât hai să-l iau. Mamă, câtă asta. Uitați-vă și voi ce e aici. Vai de mine. Ta-da! În cele din urmă, după o tonă de hârtie, am găsit un colețel. Îl desfac să vă și arăt. Vai, Doamne! Așa arată cutia. Este acesta Man Blue, Jimmy Choo. Și facem aici. Și avem aici în interior, după cum vă spuneam, parfumul variantă de 100 de ml împreună cu un aftershave și un mic parfumel de era să zic de geantă, dar nu fiind de dam, fiind de bărbat nu e cazul. Deci vreau să știu dacă asta e apă de parfum sau e apă de toaletă, varianta din sticluță, din sticla mare. Ia să vedem. Nu scrie pe spate, wow, super. Stați că trebuie să aflu cumva. Scrie aici, băi, gâscuțo. Nu e apa de parfum, e apă de toaletă, aftershave și spray. Nu contează, cert este că am luat două și îmi plac extraordinar de mult cum miroase și zic eu că o să le placă la nebunie și lor. Aici l-am aplicat pe cel de-al doilea. Vai, Doamne. Eu nu pot să cred câtă hârtie am de aruncat acum. Doamne. Ok, bine că nu e plastic. O să eu tot mă plâng că e enorm de multă. Și mi s-a mutărit și asta de la... Imediat vă filmez cu camera invers să vedeți voi ce e aici. Și cel de-al doilea, da? Am două variante identice de data asta de parfumuri de la Jimmy Choo pentru bărbați. Și astea vor fi cadourile de sărbători pentru Adelin și pentru Iasmin. Le-am împachetat. Nu e cea mai fericită hârtie pe care o am. E ce mi-a rămas de anul trecut, pentru că tot ce am cumpărat pentru anul ăsta aproape am consumat. Da, trebuie să le pun fundițe pentru că arată urât scociul ăla. Am pus scoci din ăsta pentru că ăsta nu-i mai găseam capătul. Și sunt cadourile băieților. Da. Mai am de împachetat cadou pentru cine? Mai am de împachetat niște cadouri. Imediat vă arăt. Deci, pentru socrul soră mea, pentru că socrii vor veni aici în vizită și eu sunt foarte apropiată de ei, am luat o curea de piele neagră, simplă și un portofel tot de piele. Astea sunt cadoul pentru dumnealui. Am cumpărat o punguță de genul acesta în care va veni cadoul, însoțit de acest bilețel cu la mulți ani și așa mai departe. Pentru iubitul mamei mele, viitorul soț al mamei mele, am cumpărat această curea de piele și acest portofel, adică sunt identice, pentru că am zis să le iau la amândoi la fel, chiar n-am fost prea inspirată. Și pungile astea două le-am cumpărat pentru trainingurile acelea ce le-am arătat și le voi oferi prietenelor mele. Când vreau să le împachetez, le pun pur și simplu în punguțe de astea. Iar pentru mami și soacra lui soră mi-am cumpărat două seturi din acestea cu produse pentru îngrijirea corpului, pentru baie mai exact. La fel am luat și pentru prietena mea Mihaela, cred că vi le-am arătat și m-am gândit că o idee bună să le iau și pentru ele la fel. Da, cred că am mai luat ceva pentru soacra lui soră mea, pentru că ea, ca și mine de altfel, iubește decorațiunile de casă și parfumurile de casă. Am luat și acest parfumel pentru cameră. Momentan. Cred că o să mai adaug ceva, nu sunt sigură, nu știu, vom vedea.